Hoți Comedy. Bună dimineața, dragii mei concetă patrioți! Și bine v-am găsit la prima ediție a noului meu show! Hoți Comedy! Băi! Probabil că vă întrebați de ce apar singur, fără tovarășul meu hoț. Așa. Păi, să vă explic. Participam în minunata producție de netăgăduit chiar, Hoț și Hoț, care să rămână între noi. S-ar putea să nu mai apară. Pe lângă faptul că sunt frumos... Baracuda! Băi, voi parcă țineți cu mine, ce asta? Vreți mă supăr? Așa. Particip în aventurile minunaților Arlecchino Boys. Păi, eu zic să trecem peste aceste mici detalii și să vă spun cum va sta treaba în următoarele mele episoade. Păi, în primul rând, vom avea niște clipuri funny, cam ca acestea. Apoi vom avea clipul săptămânii. Mephi! Mephi, come here! Turn off the fan! Și nu în ultimul rând, cevaul zilei! Poate vă întrebați ce Dumnezeu e ăla, cevaul zilei. Haideți că vă lămuresc eu. Cevaul zilei poate fi, nu știu, animalul zilei. Sau poate gluma zilei. Ca de exemplu, care este diferența dintre o găină? Păi, are picioarele paralele, mai ales stângul. Da, ăsta nu era prea amuzant. Sau, în curte erau doi copii. Pe unul îl cheamă Matilda, pe unul îl cheamă maică-sa în casă. Înțelegeți ce vreau să spun. Vom avea invitați speciali. Și în zile speciale vom avea clipuri speciale. Am zis. Și așa rămâne. Sper că o să vă placă ce o să realizez eu pe aici. Și pentru cei cărora nu o să le placă, mulțumesc pentru vizualizare și Crăciun fericit! Am venit și sănătate, la anul sănătate și la anul să venim băbășorul să dom-dom să învățăm, dom-dom să învățăm și la anul să venim băbășorul să prindem și la anul să venim băbășorul să ne dați și la anul